am trimis acolo. Da, ești venit, Strada Tăbăcarilor 7, incendiu în fabrica Pionierul. Tăbăcarilor 7. Tăbăcarilor 7, da. Tăbăcarilor 7, da? Tăbăcarilor 7. Fabrica Pionierul. Explodează, da. Incendiu! Toate mașinile! Incendiu în fabrica Pionierul. Unde? Pe ce stradă? Strada Tăbăcarilor 7, incendiu în fabrica Pionierul. Tăbăcarilor 7. Tăbăcarilor 7, da. Tăbăcarilor 7, da? Tăbăcarilor 7. Fabrica Pionierul. Explodează, da. Rămâneți mereu la telefon, stați în sus, Da. Să nu... Este fum. Am înțeles că e fum. Rămâneți, e cineva blocat acolo, știți? Nu-mi dau seama, vezi că e foc. Rămâneți la telefon, vă rog. Sunt persoane prinse. Am sunat. Alo, pompierii. Deci sunt oameni înăuntru, nu știu câte au ieșit. Domnule, spuneți unde arde. Înăuntru există un club. Într-unul dintre cluburile din fabrica Pionierul. Da, știu unde e colectiv, domnule. Spuneți-mi exact unde arde acolo. Clubul arde... Arde înăuntru, a luat foc o izolație din cauza... Am înțeles. Persoane rănite, domnule, spuneți-mi, sunt persoane rănite acolo? Da, acum ard niște oameni. Ard niște oameni? Am înțeles că am trimis acolo. Da, ești venit, Sunt persoane arse, domnule? Stai, gata. Trage-ți afară! Domnul Adrian? Trage-ți afară! Alo, domnule, mă auziți? Alo? Da, mă auziți, domnule? Da. Să știți că echipajele au fost trimise către dumneavoastră. Spuneți-ne exact, puteți aprecia cam câte victime sunt? Nu știu, sunt foarte mulți, erau 5 de persoane înăuntru. Erau 5 de persoane. Urgent, vreau. Ambulanțe, da. Trimiteți și noi, da? Sunt foarte mulți. Trimiteți. Bine, Domnule, puteți da un număr așa de... multe. Haideți, vă rog frumos, trimiteți ambulanțe, că sunt peste 50 de persoane. Peste 50 de persoane. Am înțeles. Peste 50 de persoane. Trimitem câte putem, da? Bine. Da, trimiteți. La revedere. Poliția a trimis? Nu știu, eu sunt jandarmi, colegul, dacă ajungeți acolo să impune și prezența noastră, ne solicitați acolo, da? Da. E posibil să fie. Bine. La revedere. În seara zilei de 30 octombrie 2015, în București, într-un fost spațiu industrial din zona Timpuri Noi, funcționa clubul Colectiv. Era un loc cunoscut în rândul tinerilor, frecventat pentru concerte și evenimente alternative. În acea seară avea loc lansarea albumului Mantras of War al trupei Goodbye to Gravity. În interior se aflau câteva sute de persoane, estimările variind între 300 și 500. Clubul Colectiv își desfășura activitatea în baza declarației pe propria răspundere din 6 noiembrie 2014, depusă la primăria sectorului 4 din București, unde era menționat că clubul are o suprafață de 425 de metri pătrați și 80 de locuri pe scaun pentru consumatori.
Ulterior, SC Colectiv Club a solicitat eliberarea acordului și autorizației de funcționare, iar primarul sectorului 4, Cristian Popescu Piedone, a emis pe 14 ianuarie 2015 acordul de funcționare numărul 3909 din 14 ianuarie 2015, respectiv autorizația de funcționare numărul 369 din 14 ianuarie 2015, necesare desfășurării activității de către SC Colectiv Club SRL. Aceste două acte fiind întocmite de Luminița Larisa Ganea, de la Serviciului Autorizări Comerciale de la Primăria Sectorului 4 și avizate de Aurelia Iofciu, șefa acestui serviciu. Spațiul era impropriu pentru un astfel de eveniment. Pereții și stâlpii erau acoperiți cu materiale fonoabsorbante, în principal spumă poliuretanică, un material extrem de inflamabil. Clubul nu deținea autorizație de securitate la incendiu. Cu toate acestea, funcționa, iar controalele efectuate anterior nu au dus la suspendarea activității. La ora 21 a început concertul. Timp de o oră și jumătate, formația Goodbye to Gravity a interpretat cele 9 piese de pe noul album și altele mai vechi. La ora 22:30, altă piesă din concert se lansează cu efectele pirotehnice. Artificiile din clubul colectiv au fost instalate de 2 pirotehniști autorizați, angajați ai firmei Golden Ideas Fireworks Artists, Viorel Zaharia și Marian Moise. Show-ul pirotehnic era asigurat de Marian Moise, care se afla în club. Artificiile se pare că nu au fost puse la distanța corespunzătoare față de stâlpul capitonat cu burete. Erau numai 3 metri între scenă și stâlp, iar jerba de scântei, aruncată cu forță de la 2 artificii, ajunge la unul dintre stâlpii schelei tehnice care deservea scena și ia foc. Scânteile rezultate de la acest stâlp sunt orientate direct către alt stâlp de susținere al imobilului, aflat pe partea stângă a scenei, în imediata apropiere a ei. Stâlpii erau acoperiți cu un strat de burete, ușor inflamabil, pentru izolare fonică. Andrei Găluț încerca să facă o glumă, spunând că asta nu era prevăzut în program și cere, pe un ton foarte calm, un extintor pentru a stinge focul. Un bodyguard al clubului încearcă să stingă focul cu un extintor. Un grup de 50 până la 70 de oameni au părăsit preventiv clubul. La început, nimeni nu s-a panicat. La ora 22:32, în timpul concertului, au fost activate dispozitive pirotehnice amplasate pe scenă. În mod normal, utilizarea acestora în spații închise este strict reglementată și presupune măsuri riguroase de siguranță. În colectiv, aceste măsuri nu existau. Este înregistrat primul apel la 112. Focul se extinde rapid de la stâlpul de susținere la tavanul acoperit cu fâșii de len și cu burete neignifug. Fâșiile de lemn incandescente și picături din burete topit se transformă într-o ploaie mortală. Flacăra devine violentă și arde antifonajul poliuretanic de pe pereți, scena și decorul. Schela cu echipament pirotehnic se prăbușește în flăcări și prinde sub ea tinerii aflați lângă scenă. Încăperea se umple cu fum dens și înnecăcios. Distracția devine un coșmar, apar urlete și panică. Clubul se transformă într-o capcană mortală. Mulțimea se calcă în picioare, îndreptându-se spre singura ieșire disponibilă, o ușă mică de 80 de centimetri lățime. O altă ieșire, blocată, cedează sub presiunea mulțimii speriate. Apar primele victime arse, sufocate sau intoxicate cu gaze emanate. Bucureștenii care locuiesc în zona pieței Bucur sunt primii care intervin pentru salvarea victimelor și cară apă din case. O parte din participanți, scăpați fără arsuri, se stropesc cu apă și încearcă să intre înapoi în club pentru a-și salva prietenii. Din punct de vedere tehnic, incendiul a evoluat într-un fenomen de tip flashover. Aceasta înseamnă că temperatura din interior a crescut rapid, gazele inflamabile s-au acumulat, iar întreaga încăpere a devenit în câteva secunde complet inflamabilă. Flăcările s-au propagat violent, iar fumul rezultat era extrem de toxic, conținând gaze rezultate din arderea materialelor sintetice. La ora 22:40, o mulțime agitată de oameni dezorientați și cu fețe îngrozite, mulți cu arsuri, ies din clubul colectiv, țipând după ajutor. Alți tineri mai puțin afectați aleargă după taxiuri sau mașini. La 22:42, primele 2 ambulanțe și mașini de pompieri ajung la clubul colectiv.
Incendiul este stins repede, însă pompierii găsesc înăuntru mai multe trupuri carbonizate. Cei arși, mulți fără haine, unora le curgea pielea și carnea, blochează ambulanțele, implorând să intre mai mulți într-o ambulanță. Câțiva tineri cu arsuri foarte grave decedează pe caldarâm, în ciuda eforturilor echipajelor de resuscitare. În următoarele minute, ajung la locul incendiului peste 20 de ambulanțe. Victimele incendiului sunt transportate într-o primă fază la spitalul universitar. La 23:15 apar primele știri pe televiziuni despre incidentul de la clubul colectiv. Se vorbește inițial despre o explozie cu mai mulți răniți și morți. Ulterior, apar informații mai precise. Este vorba despre un incendiu violent. Sosesc părinții, rudele și prietenii la locul incendiului, care vor să afle informații despre victime. La 23:30, poliția izolează un perimetru de câteva străzi în jurul clădirii clubului. Străzile sunt pline de mașini de intervenție, pompieri și ambulanțe. La 23:55, Raed Arafat face o scurtă declarație de presă. Un incendiu cu mai mulți răniți și 18 morți. La 0:08, ministrul de interne Gabriel Oprea anunță că numărul de decese a ajuns la 25. Este pus la dispoziția rudelor persoanelor aflate în club un număr de telefon pentru a primi informații. La 0:50 apar la fața locului 4 dube ale Institutului de Medicină Legală pentru a prelua cadavrele întinse pe paleții de len din fața clubului. La ora 1, ultimii răniți sunt transportați de ambulanțe sau de mașinile prietenelor către spitalele Floreasca, Universitar și Spitalul de Arși. În total, peste 500 de efective ale Ministerului Afacerilor Interne și ale Ministerului Sănătății, echipaje medicale, pompieri, jandarmi și polițiști au intervenit pentru salvarea răniților și stingerea incendiului. Echipajele de intervenție au acționat cu 75 de autospeciale, dintre care 2 spitale mobile, 57 de autospeciale SMURD și ambulanțe, 11 echipaje cu apă și spumă, 3 echipaje de descarcerare, 3 echipaje pentru transport victime multiple, 2 echipaje cu autoscări, la care s-au adăugat mașini ale poliției și jandarmeriei, care au asigurat fluidizarea traficului pentru deplasarea ambulanțelor. Martorii incendiului povestesc ce au văzut când participanții de la concert a năvălit afară. Film de groază, oameni care umblau ca în filmele cu zombii, oameni arși, fără păr pe cap. În noaptea de 30 spre 31 octombrie 2015, 27 de persoane au fost declarate decedate. Alte peste 160 au fost transportate la spitale din București, multe în stare critică, cu arsuri grave și leziuni respiratorii. În zilele de 3 și 4 noiembrie 2015, atât în capitală cât și în restul țării, au loc proteste masive. În ziua de 4 noiembrie 2015, guvernul condus de Victor Ponta demisionează. Tot în aceeași zi, demisionează și Ciprian Popescu Piedone, primarul sectorului 4. În luna aprilie 2016, procurorii de la Parchetul General au trimis în judecată dosarul colectiv, patronii clubului și reprezentanții ai firmei de la care proveneau artificiile folosite în colectiv, urmând să fie judecați de magistrații de la judecătoria sectorului 4. Răzvan avea 36 de ani, iar în noaptea incendiului și-a pierdut iubita, dar și sufletul pentru totdeauna. A reușit să rămână printre noi, agățat de speranțe și credință, dar și acestea l-au părăsit treptat. Asociația Colectiv a anunțat pe 29 iulie 2017, la aproape un an și jumătate după tragedie, că Răzvan Esticu, așa cum îi spuneau prietenii, s-a stins din viață, fiind considerat al 65-lea deces în urma incendiului de la Colectiv. În 2018 a intrat în vigoare legea numărul 28 din 2018 pentru completarea legii numărul 307 din 2006 privind apărarea împotriva incendiilor. Conform acestei legi, patronii obiectivelor publice, a restaurantelor și cluburilor fără autorizație de securitate la incendiu au obligația să realizeze și să amplaseze panouri de înștiințare în dreptul intrărilor în spațiile respective cu următorul conținut: tipărit cu litere de tipar cu dimensiuni de minimum 2,5 cm de culoare roșie pe fundal alb. Acest spațiu funcționează fără autorizație de securitate la incendiu.
Tot în același an, Parchetul General extinde ancheta în dosarul colectiv și investighează modul în care autoritățile au intervenit și au îngrijit victimele imediat după tragedie, luni dimineața fiind audiate 4 persoane. Ancheta este extinsă în urma plângerilor penale depuse de părinți și victime. Marian Moise, pirotehnistul care a montat artificiile în clubul colectiv, artificierul Viorel Zaharia, patronii clubului George Alina Anastasescu, Paul Cătălin Gancea și Costin Mincu, dar și patroana firmei care a livrat artificiile, au fost trimiși în judecată într-un dosar disjuns din colectiv. Pe 3 septembrie 2018, judecătorul din dosar, Valeriu Mihail Terceanu, s-a pensionat, iar victimele și familia celor decedați se temeau că dosarul, care oricum înainta cu dificultate, va fi reluat de la zero. Ulterior, judecătorul Mihai Bălănescu a fost repartizat să judece dosarul colectiv. Ancheta penală a fost complexă și a vizat atât persoane fizice cât și instituții. Procurorii au stabilit că patronii clubului au permis desfășurarea activității fără autorizație de securitate la incendiu și au utilizat materiale inflamabile în amenajarea spațiului. De asemenea, aceștia au organizat evenimente cu un număr de participanți peste capacitatea reală a clubului. Pirotehniștii au fost acuzați că au folosit dispozitive pirotehnice în interior, fără a respecta normele de siguranță. În același timp, ancheta a scos la iveală responsabilitatea unor cadre din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență, care au constatat nereguli, dar nu au dispus măsuri pentru închiderea clubului. Un alt nivel de responsabilitate a fost identificat la nivel administrativ. Autorizațiile de funcționare au fost emise fără verificări reale privind respectarea normelor de securitate. Această situație a evidențiat o problemă sistemică, existența unor proceduri formale care nu erau aplicate în mod efectiv. După ani de anchetă și un proces care a durat aproape 4 ani în primă instanță, cazul colectiv a ajuns la un prim punct de cotitură în data de 16 decembrie 2019, când Tribunalul București a pronunțat prima sentință. Pentru prima dată, responsabilitatea pentru tragedie a fost stabilită în mod concret, pe persoane și pe fapte. Instanța a reținut că incendiul nu a fost un simplu accident, ci rezultatul unui cumul de încălcări grave ale legii. Patronii clubului colectiv au fost considerați principalii responsabili pentru organizarea și funcționarea unui spațiu nesigur. Aceștia au primit pedepse cu închisoarea cuprinse între aproximativ 6 ani și 11 ani și 8 luni, pentru infracțiuni precum ucidere din culpă în formă agravată și vătămare corporală din culpă. Instanța a reținut că aceștia au permis desfășurarea evenimentelor fără autorizație de securitate la incendiu, au acceptat utilizarea de materiale inflamabile și au tolerat supraaglomerarea spațiului. În același dosar, pirotehniștii care au organizat momentul cu artificii au fost condamnați la pedepse în jurul la 6 ani și 10 luni de închisoare. Instanța a apreciat că aceștia au folosit efecte pirotehnice într-un spațiu închis, fără a evalua riscurile reale și fără a lua măsuri de protecție adecvate, deși aveau obligația profesională de a preveni un astfel de incident. Un element esențial al dosarului a fost implicarea cadrelor din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență. 2 ofițeri au fost condamnați la pedepse de aproximativ 8 ani și 8 luni de închisoare. Instanța a reținut că aceștia au efectuat controale la club, au constatat nereguli grave, dar nu au dispus măsurile legale pentru închiderea spațiului. Practic, au permis continuarea activității într-un loc care reprezenta un risc evident pentru viața oamenilor. La nivel administrativ, responsabilitatea a fost extinsă și asupra fostului primar al sectorului 4, Cristian Popescu Piedone, care a fost condamnat în primă instanță la 8 ani și 6 luni de închisoare pentru abuz în serviciu. Instanța a considerat că emiterea autorizațiilor de funcționare fără verificarea reală a condițiilor legale a contribuit la producerea tragediei. Procesul a continuat în apel, iar în data de 12 mai 2022, Curtea de Apel București a pronunțat hotărârea definitivă. Condamnările pentru patronii clubului, pirotehniști și cadrele Inspectoratului pentru Situații de Urgență au fost menținute în mare parte, iar pedepsele au devenit executorii. În acel moment, instanța a confirmat oficial ceea ce opinia publică intuise încă din 2015. Tragedia de la colectiv a fost rezultatul unei neglijențe sistemice, nu al unui incident izolat.
Ulterior, în anul 2023, situația juridică a cunoscut o nouă evoluție. Înalta Curte de Casație și Justiție a dispus achitarea lui Cristian Popescu Piedone în urma unei căi extraordinare de atac. Decizia a fost una controversată, generând reacții puternice în societate și ridicând din nou întrebări legate de modul în care este stabilită răspunderea în cazuri complexe. Dincolo de condamnări, cazul colectiv a produs efecte importante în plan legislativ și administrativ, mai ales după 2019, când responsabilitatea penală a fost deja stabilită în primă instanță. Autoritățile au intensificat controalele privind securitatea la incendiu, iar numeroase spații publice au fost închise pentru nerespectarea normelor. A devenit obligatorie afișarea situației autorizației de securitate la incendiu, iar operatorii economici au fost supuși unei presiuni mai mari pentru conformare. Cu toate acestea, aplicarea acestor măsuri rămâne inegală. În practică, există în continuare situații în care normele sunt respectate doar formal, iar controalele nu sunt întotdeauna urmate de sancțiuni ferme. Astfel, deși cadrul legal este mai strict, problema reală rămâne implementarea acestuia. Un alt domeniu în care colectiv a generat discuții majore este sistemul medical. Moartea ulterioară a multor răniți, pe fondul infecțiilor nosocomiale, a scos la iveală vulnerabilități grave. Deși au existat promisiuni privind construirea unor centre moderne pentru mari arși și îmbunătățirea condițiilor din spitale, progresele au fost lente, iar România continuă, în unele cazuri, să depindă de transferul pacienților în străinătate. Din punct de vedere juridic, cazul colectiv a consolidat un principiu important. Răspunderea nu aparține unei singure persoane, ci poate fi distribuită între mai mulți actori, care prin acțiuni sau inacțiuni contribuie la producerea unui rezultat grav. Instanțele au confirmat că omisiunea, faptul de a nu interveni atunci când ai obligația legală să o faci, poate avea aceeași greutate penală ca o acțiune directă. În ceea ce privește întrebarea esențială, cine sunt adevărații vinovați? Răspunsul juridic este clar, dar incomod. Nu există un singur vinovat. Tragedia de la colectiv a fost produsul unui lanț de responsabilități, în care fiecare verigă a cedat. Patronii au ignorat legea, pirotehniștii au ignorat riscurile, autoritățile au ignorat neregulile, iar sistemul în ansamblu a permis ca toate aceste lucruri să se întâmple simultan.